Dracul Șchiop, de Nicolae Labiș. Căreau comor săpate sub lună și în secret urcaseră prea lesne în pisc de zaiafet. Purtau trufașe tuiuri pe creștetul zălut și noile blazoane cu încă smalțul crud. Dădeau porunci cu lene și n-auzeau nimic, dar s-auzea în vale o fierbere grăbită de fier și os și piatră, de scrâșnete, de cric, de nesfârșită muncă, de lume ce se agită. În deșuchiate dansuri, acest sobor dospea ca-n buba unei alte răsăritene rome și fluturau lungi valuri în aer de tafta, urzite în vin, bătute în gale și arome. Când rezema de cârjă și în galben îmbrăcat, un personaj coleric și straniu se arată, zvârcită foarte fața uroasă de vărsat, iar la piciorul teafăr, copita despicată. Nu voi m-ați scos pe mine dintr-al fiolei miez, ce voce neplăcută ca scrâșnetul țâțânii. Nu mi-ați făcut vreun bine, dar vreau să vă distrez, vă scot acoperișul căpățânii. Să încep cu acel ce înceată e cel mai și mai și, cel cu figura în aur și lene parcă unsă. I-am ridicat capacul, puteți acum privi monumentala lume din trânsul ce-i ascunsă. Săriră tot să vadă, privirile năuce ținându-și uluirea și-o miorlăiau nebunii, cum mâțele din deltă s-aruncă să apuce mâncarea lepădată pe creștetul vreunei. Și ce-au văzut? O grotă cât un imperiu sur, plăci de grafici în tristă împletire reciprocă, contururi tan de umbre de foi și de veluri, desene pure, toate strivite acolo în rocă. Întruchipând figura de adolescent tăcut cu întrebarea în frunte și în inimă cu milă, mlădița de departe ce arbor n-a crescut și prăbușită în straturi, s-a împietrit, fosilă. Se ridicau deasupra coloși de sulf în bolți, vinteioase cercuri și limbi de iatagane, pereți înăuntru se ariceau cu colți, nemișcătoare curbe și unghiuri lungi și stranii. Și niște țepi sucite ca niște vene, poate, se încoloceau pe colții aceștia să se suie, lăsând în slăvezimea lor verde să înnoate în loc de sânge o apă subțire și gălbuie. Din când în când afară mai iese clănțănind și apoi întregivine în adânc din nou revine. De răutate slabă, cu colșe se desprind cățeaua lașa dragostei de sine. Iar golful ca într-o scoică definitiv sună, pe când pe pardoseala pe care pare a geme, strivit adolescentului își mișcă unda rea, fosforice reptile împreunate în gheme. Poate au fost geamuri, poate timpane spre afară și pătrundeau prin ele orașe orpoieni, dar plumbul din vitraiuri lățit le astupară. Timpanele strâmbate sunt grele de licheni. Și evident, nu grindii, nici trăsnet au ucis această lume, frântă ea singură căzuse, de prea puțină vragă, prea mult văzduh închis, d-un dor de parvenire zvâgnită ca de tuse. Pe clădăria spartă un craniu se preface cu dinadinsul proaspăt, cu dinadinsul bun, ca-n putredele târguri când târfele sărace, în zi de sărbătoare, au miros de săpun. Rânjește dracul galben și iar întinde gheara să mai desfacă un creștet. Mesenii pământii cu palmele pe crește se clatină cum vara ciulinii în furtună se clatină hazli, iar dracul șchiob rânjește mai trișii ca un sfredel, rotindu-se în pământuri s-a dus și scârțâi. Prietene, el știe atât de multe, crede-l de-o fi să-l întâlnești și-ți va vorbi. Mesenii se frecară la ochi, privire în gol cu linii noi tăiate pe palida lor mască. Și-au zis cum vis fusese sporit de alcool și n-au avut curajul niciunul să-l rostească, dar cheful se sfârsese și fără de zăbavă s-au despărțit cu fața posumurâtă gravă. Când îngroziți văzură în dunga unui nor, cum dracul șchiop și galben sălta într-un picior.